grupa debutanți 1. Tot așa în forță. Are motor de 1400 turbo, așa că este la grupa debutanți 2. Din păcate are și un jalonatin. Penalizarea pentru un jalon de urmat este de 10 puncte, adică echivalentul a 10 secunde. Se pregătește de start domnul Costel Racu din Constanța, la grupa istorice. O să vedeți ce poate să facă un meseriaș dintr-o mașină cu mulți ani vechime. Sunt mașini de la grupa istorice, cele care au peste 30 de ani vechime.